Delft este cunoscut pentru două lucruri mari. Pentru a identifica dacă o piesă este într-adevăr originală. De astăzi, de fapt, oficial s-a început sezonul alelelor. El a lăsat în urmă doar 35 de tablouri și fiecare dintre ele sunt extrem de valoroase și studiate. Fiecare piesă este încă pictată manual. Eu și pictură. Aici se află guvernul, parlamentul și regele. Deci, în spatele meu este centrul de expoziție al lui... Al cui? Salutare, prieteni! Salutare! Înainte să începem acest vlog, vrem să vă mulțumim că canalul nostru crește și sunteți din ce în ce mai mult aici și vă place să descoperim împreună locuri noi. Și dacă vă place ceea ce vedeți, vă rog să vă abonați la canal pentru că este mult mai important pentru noi decât credeți. Da. Astăzi am ajuns în Delft, un oraș între Haga și Rotterdam. Și este faimos pentru farfurile alea albastre, colorate. Hai de istorie mă ocup eu mai târziu, bine? Da. Delft este un orășel micuț și nu este genul de loc care te impresionează deodată, dar te face să-ți placă pe măsură ce mergi și acum o să înțelegeți și voi de ce. Acesta este centrul Delftului, piața principală. Nu este foarte mare, dar aici se simte cel mai bine orașul, oamenii, cafenelele și multă liniște. De astăzi, de fapt, oficial s-a început sezonul alelelor. În Amsterdam se organizează în fiecare an eveniment mai mare și unde oamenii pot lua gratuit 10 lalele, doar că trebuie să stai într-un rând foarte mare. Dar aici văd că 10 lalele costă 9 euro și 95. Deci o lalea costă 1 euro. Delft este cunoscut pentru două lucruri mari. Ceramica albastră, faimosul Delft Blue, și pentru faptul că aici a trăit faimosul pictor Johannes Vermeer. Și este impresionant că un oraș atât de mic a influențat în așa măsură arta și cultura olandeză. Vermeer s-a născut, a trăit și a murit în acest oraș și deși astăzi este considerat un geniu, el a murit sărac și numele lui a fost uitat timp de 200 de ani. El nu picta lucruri grandioase, el nu picta regi sau războaie, ci picta oameni făcând lucruri obișnuite. El este celebru pentru faptul în care picta lumina. Dar pentru faptul cum ține el tormos, nu? Lumina care intră pe ferestre și cade pe fețele, mâinile oamenilor sau pe obiecte și multă liniște și mult spațiu. El a lăsat în urmă doar 35 de tablouri și fiecare dintre ele sunt extrem de valoroase și studiate. Printre cele mai cunoscute lucrări ale sale sunt Fata cu cercel din perlă, Vedere din Delft și Lăptăreasa, iar în spatele meu este Vermeer, centrul Delft, locul unde poți înțelege cum a trăit el și de ce arta lui este atât de importantă. Nu este un muzeu, ci mai degrabă este un centru de expoziție, pentru că lucrările sale în original nu se află aici, sunt doar copii. Iar cea mai faimoasă lucrare sa, care este Fata cu cercel din perlă, se află într-un muzeu mic din orașul Haga, care este la 15 km distanță de Delft. Deci, în spatele meu este centrul de expoziție al lui... Al cui? Vermeer. Vermeer. Și aici este Biserica Nouă, unde sunt înmormântați membrii familiei regale. În spatele meu se află Biserica Veche, locul unde a fost înmormântat Vermeer. Și de aici putem observa cât de tare este înclinat turnul acestei biserici. Adică dacă îl luăm și măsurăm, nu știu, câteva grade are. Nu vă pot spune precis câte grade, dar are o leacă de grade.
Aici se află intrarea principală în biserică, care este folosită, cred, numai la evenimente speciale, nu știu, ceremonii. Intrarea pentru vizitatori este în partea cealaltă. Noi, din păcate, nu intrăm în biserică pentru că biserica e cu plată și nu vrem să plătim. Nici nu ne-am uitat cât cu asta, dar nu vrem să intrăm. Mergem mai departe, dar. Mergem mai departe. Noi ne plimbăm așa la pas încet și poate găsim undeva să mâncăm gustos. Și iată cum trecem pe lângă gara de trenuri din Delft. Noi am ajuns la fabrica de ceramică din Delft, care este și muzeul. Cu mai multe detalii vine colega mea, Ana. Da, vreau să vă spun că noi acum am optat pentru card de care avem acces la peste 500 de muzee din întreaga Olanda. El costă 75 de euro și valabil un an de zile. Pentru că acum, dacă o să filmăm mai multe vloguri, o să avem nevoie de mai mult conținut și este foarte convenabil pentru că în Olanda accesul la muzee este destul de costisitor, peste 10 euro și poate fi și 30 și cred că este o alegere destul de inteligentă acum. Da, și haideți să vedem împreună ce este înăuntru, pentru că aici este o parte din istoria orașului, dar și a întregii țări. Acum 350 de ani în urmă, Delft era un oraș plin de ateliere cu peste 30 de fabrici de ceramică, dar astăzi a rămas doar una singură, Royal Delft. Totul a început în secolul al XVII-lea, când olarii olandezi au încercat să copieze porțelanul chinezesc adus din Orient. Ceea ce mi se pare cel mai frumos este că fiecare piesă este încă pictată manual, are semnătura pictorului și anul în care a fost creată, iar Delft Blue nu este doar ceramică albastră, ci istoria unui oraș. Legătura dintre faimoasele vase Delft Blue și familia regală olandeză datează încă din secolul al XIX-lea. În anul 1887, regele William al III-lea a donat colecția sa privată de Delft Blue fabricii de porcelain Fles, recunoscând astfel renumele lor internațional. De atunci, Royal Delft a creat plăci comemorative pentru evenimentele regale și chiar a conceput vesela oficială a familiei regale în anul 2017. Totul a pornit de la nașterea prințesei Juliana în anul 1909, iar de atunci fiecare moment istoric al familiei regale, de la nunți și aniversări până la nașteri și chiar schimbări de monarh, a fost marcat prin serii unice de vase și plăci Delft Blue.
acum intrăm chiar în fabrică și aici chiar se lucrează la propriu. Pentru a identifica dacă o piesă este într-adevăr originală, ea trebuie neapărat să aibă această insignă pe ea, anul în care a fost produs, numărul produsului și inițialele pictorului. Iar la ieșire din muzeu și fabrică, intră într-un magazin în care ai posibilitatea să procure aceste opere de artă, doar că prețurile sunt foarte mari, unele ajungând chiar și la 1000 de euro. Dacă Delft este orașul liniștii și al artei, atunci Haga este orașul puterii și al deciziilor și se află doar la 15 minute distanță unul față de altul. Acum ne aflăm la Haga, iar în spatele nostru este Mauritshuis, un muzeu mic și intim, dar care deține unele dintre cele mai importante picturi din lume. Haga este capitala politică a Olandei, aici se află guvernul, parlamentul și regele, doar că un fapt interesant este că Haga conduce țara, dar capitala ei oficială rămâne a fi Amsterdam. Acest complex istoric din Haga găzduiește Parlamentul și biroul prim-ministrului. Cu clădiri datând din secolul al XIII-lea și faimoasa Sala Cavalerilor, Binnenhof este locul unde istoria și politica se întâlnesc în fiecare zi. Motivul pentru care am venit la Mauritshuis este să vedem celebra pictură lui Vermeer, Fata cu cercel din perle, pentru că este păcat, pentru că totuși am început acest vlog. Ar fi frumos ca în continuare să vă arătăm și vouă, dar și noi să vedem această celebră pictură.
Iată și Marea Capodoperă a lui Vermeer nu este un portret obișnuit, ci o figură imaginară cu turban oriental și un cercel uriaș de perle. Vermeer era maestrul luminii și aici se vede în fața delicată, buzele ușor strălucitoare și desigur în perla care atrage toate privirile. Iar aceasta este a doua, cea mai cunoscută pictură lui, care este vederea Delftului, a orașului în care el s-a născut și a trăit. Ce, Daniel, ești impresionat de pictura lui Vermeer? Nu. Fost frumos. Dar nu sunt impresionat. Eu și pictură. Noi dacă avem cardul pentru muzei, nu ar trebui să achităm biletele, dar văd aici că costă 21 de euro bilete de intrare la Maurits House. Și nu ne-a permis cu stativul, cu stabilizatorul și a trebuit să-l punem aici. De asta dacă cumva îmi tremur mâna, știți că nu am avut stabilizator. Noi acum am venit să mâncăm la un restaurant turcesc, care de fiecare dată când venim în Haga mâncăm aici pentru că ne place foarte mult. Nu am mai filmat nimic pentru că deja s-a făcut întuneric afară. Mulțumim mult pentru că sunteți alături de noi și un like, un comentariu sau un subscribe ne va ajuta foarte mult. Da, mersi că ați privit acest video până la capăt și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!